facem un pic de gălăgie. Mult stres, am fost foarte bucuros, în primul rând pentru familie, că am reușit să-mi ating cât de cât scopul. Deja avem 1100 de bilete vândute. Eu am zis că dacă o să fie 2000 de bilete, pentru mine va fi un eșec. Sper că acolo noi vom în jur la 2000 de bilete. Ce pot să zic mai mult? A fost greu de organizat evenimentul. A fost greu. A fost greu, probabil că a fost ușor din cauza cauzei nobile. Dacă nu era cauza asta nobilă, mi era foarte greu. Am avut oameni care m-au susținut, țin să le mulțumesc pe calea asta. Am avut băieți care au lucrat pentru mine, care au lucrat pe gratis și lucruri pe gratis, vezi, nu e ușor. Dar până la urma urmei am avut peste 40 de parteneri, dar dintre care doar 20 au fost buni și 10 mi-au fost alături. Preconizezi ca și pe viitor să te mai implici în organizarea unor astfel de evenimente? Da, deci evenimentul ăsta prima dată am vrut să-l fac în scop personal, dar văzând cazul care l-a postat Alex pe Facebook, m-am gândit că cel mai important e să fii sănătos. Că e cel mai important lucru pentru mine, să fii sănătos. Dacă să fiu sănătos, o să fac uita. Ce ți-a spus familia în această seară? Familia a rămas în nu am avut. Eu le-am zis că o să fie multă lume. Ei au rămas uimiți de câtă lume au fost, probabil. Nu se așteptam, mi-au zis când am fost ieri, am fost la ei pe acasă. Acum asta o săptămână le-am cerut voie, după ce am obținut toate aprobările, le-am cerut voie să organizez acest eveniment și după aceea am dus ieri până la ei acasă și mi-a spus că o să fie minim 1000 de oameni. Dar uitați, este ora 11 și un pic și deja avem 1200 de bilete, 1100 de bilete vândute. Sincer, ce te-a impresionat cel mai mult la acest caz? Dovada oamenilor că totuși nu suntem oameni foarte buni toți, dar oamenii la cazuri de genul dau dovadă de sensibilitate. La cazul familiei, pentru care tu te-ai vorbit despre cazul familiei, că niște oameni care în țara asta nu face nimic pentru ei. Oameni bolnavi, asigurările medicale nu fac nimic pentru noi, oamenii din banii lor trebuie să-și plătească și transportul absolut tot. Medicamente, transport, un singur om lucrează, e foarte greu să poți să duci o bolă. Nu poți să duci o răceală, dar un cancer și 2 membri se supără de cancer și unul de diabet. Cred, nu știu, banii ăștia cât se vor aduna să le ajungă cât de puțin. Sper să le fie de folos.